Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Mergem să vedem narcisele sălbatice de la Preajba, în apropiere de Târgu Jiu. De asta este diferită de astea. Da, ce este? Nu știu. Seamănă cu zambilă sălbatică. Știi nu ceva? Ce nu e înflorită. E zambilă. Păi nu e, dar nu știu ce e. Zambilă, s-ar sălbatică. Putea să fie zambilă. Acum mergem să vedem noul parc din Târgu Jiu, Parcul Narciselor, amenajat pe o suprafață de 12 hectare. În perioada 10-12 mai, aici va avea loc primul eveniment de amploare al anului, Festivalul de Reconstituire Istorică a luptelor dintre getodaci și romani. Și ne imaginăm cum o să fie. E așa sub formă de amfiteatru. Spun 100%. Și ăla ce e? Bradu Biloba. Vino să vezi. Unde e Bradu Biloba acolo? Vino să vezi, Cătăline, că e biletul aici. Ce scrie? Gingo Biloba. Păi după frunză, nici nu trebuia să mă îndoiesc. A, scrie cine? Deci e 100%. Deci e made in Shanghai. Da, e Gingo Biloba. Uite, Dana, dacă este. Nu, e chineză. Uite aici. În centru admirăm casele vechi, pline de istorie, multe dintre ele păstrează elemente arhitecturale tradiționale, elemente care contribuie la atmosfera bogată și autentică a orașului. În piața prefecturii este în desfășurare un festival culinar turcesc cu baclavale, rahat turcesc, plăcinte, fructe de mare, pește și alte delicii turcești. Thank you.
Ansamblul monumental Calea Eroilor este un omagiu adus eroilor căzuți în timpul primului război mondial. Operele lui Brâncuș sunt situate pe aceeași axă de la apus spre răsărit, cu o lungime de 1275 metri. Vă mulțumim că ați explorat împreună cu noi puțin din frumusețea acestui loc. Pentru a rămâne conectați la aventurile viitoare, nu uitați să apăsați butonul de abonare și clopoțelul pentru notificări. Toate cele bune! La revedere!